Rădoi și Olăruiu l-au convins pe Tănase să meargă la Arabi. Primul lui meci la Al Jazeera a fost la tenis de masă. Din Emirate, Tănase ține pumnii lui FCSB în play-off-ul din Europa joi de la 21:30 la Pro TV și pe Voio. Tănase s-a împrietenit repede cu noii colegi de la Al Jazeera, cu care a jucat tenis de masă. Fostul capitan de la FCSB a rămas impresionat de ce a găsit în Emirate. Sunt foarte fericit pentru că am ajuns la un club atât de bine organizat. Am vorbit cu Mirel Rădoi și cu Cosmin Olăruiu. Mi-au spus că este un club mare. Tănase a fost golgheterul României și vrea să repete performanța la Arabi. Cu siguranță se așteaptă să marchez goluri. Eu sper să o fac, să-mi ajut cât mai mult echipa, să câștigăm cât mai multe meciuri și trofee. Hagi, Mutu și Gerard au fost idolii mei, l-a spus Tănase arabilor. 3 milioane de euro i-a costat pe Arabi transferul lui Tănase. El va câștiga aproape 2 milioane pe an în Emirate. Tănase a lăsat în urmă cele mai frumoase amintiri după ce a jucat 6 ani la FCSB. Când am semnat cu Steaua București, pentru că atunci mi-am îndeplinit un vis.